Bună! Sunt Strawberry sau cel puțin acesta va fi pseudonimul meu pentru că vreau să mă ocup de vlog. Sunt foarte emoționată că vom avea vlog. În acest scurt videoclip vă voi spune câteva lucruri despre mine. Să începem! Mă cheamă Maria Teodora, am 12 ani, acum am trecut clasa a 6-a. Uitați fața mea mai de aproape. Culoarea mea preferată este turcoaz, știți, verde la ceva mai albăstrui. Parfumul meu preferat e acesta. Este super tastic, cum zic eu, pentru o valiză. Îl ador. Luciul meu de buze preferat este acesta. Uitați pe buze. Da. Îmi plac luciurile de buze sau rujurile mai reținute, nu găsesc exact, mai discrete, nu găsesc expresia. Da, nu-mi plac roșu aprins sau mov, nu, așa mai discrete, roz sau culoarea buzelor sau roz cum sclipiți cum este acesta, da. Bine. Îmi place mult guma de mestecat, îmi plac animalele, apropo dacă auziți de ceva este cățelul meu, o să vi-l arăt în alt videoclip. Da, îmi place și dansul, mai precis baletul, dar orice fel de dans. Da. Orice fel de dans, îmi place și astronomia foarte mult, misterul universului, toate astea mă pasionează. Îmi place și moda, evident. Bine, asta a fost cartea mea preferată, am citit-o în 2 zile, este un record pentru mine. Eu de obicei citesc cărțile cel puțin o săptămână și în 2 zile a fost destul de rapid pentru mine, pentru că m-a făcut foarte mult să râd cartea aceasta, Jurnalul unui puș, am adorat. Am citit-o de mai multe ori. Acesta este selfie stick-ul meu, este negru, se sortează cu telefonul și telefonul meu este negru, este Nexus 5. Fructul meu preferat este căpșună, evident, dar sunt Strawberry. Voi posta săptămânal, cel puțin o dată pe săptămână, da, săptămânal. Acum, la început, cred că voi posta chiar de mai multe ori, pentru că sunt super entuziasmată, de mai multe ori pe zi chiar, dar asta se vine la mai rar. Da? Și cam atât ar fi, dați un like, abonați-vă, eu am fost Strawberry, vă pup, pa!